Astăzi gustăm cea mai acră gumă. Se cheamă Mustați. Și în același timp și cea mai lungă. Deci așa se cheamă. Mega Sour. Wait, nu pot să-l discut. Gustă. Mama! 7.000 de hanoraci ai, Irina, aici. 7.000. Poți să-mi aduci un foarfec dacă poți? Clasic, mama. Vezi, poate găsă de ăla pe casa, Iule. Da, ajută-mă, te rog. Stai puțin. Gata. Mirosiți. Fac urât. Bă, dar mi-e frică. Strânge multe like-uri, vă rog. E foarte acru, am mai gustat. Strânge foarte multe like-uri aici, la like și subscribe. Bine, subscribe-uri 5 sau 10, câte o fi. Dar măcar un subscribe. Haideți să gustăm. 3, 2. Rău. Like and subscribe.